Să jucăm. Știi care la racing? M-am jucat eu un pic singurel. Ați văzut de data asta că m-am dat drift. Am făcut și episodul trecut. De data asta o să fie episodul nostru al doilea. Telefon. Ce spuneți? Trebuie să vă instalați Mobizen. Și eu mai devreme uitați cum se face drift în jocul ăsta. Datorăm cam prin... Ce faceți, bă, voi vă spune? Pe mine? Sau tu nici nu dă drift. Ați văzut că nu dă drift singura mașină. Mai ales modelul ca să dau așa cum nu face cu volan aici. Aici. După aia. What the fuck is shit? What the fuck, man? What the fuck? Mamă, ce